Bine ați venit, dragilor de Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, cuprinsă între 3 până pe 9 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragii mei, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin like-uri, prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturilor voastre de apreciere și desigur prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cum desigur, cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Haideți să vedem care este energia voastră, dragii mei, în această primă săptămână întreagă de august. Se pare că lucrurile încep să se așeze într-un mod destul de curios, dar parcă nu trebuie să mai vă sforțați atât de mult, să mai vă chinuiți atât de mult, poate să obțineți un anumit lucru, să rezolvați poate o anumită situație. E ca și cum ceva devine mai ușor, da? Viața, lucrurile cumva se desfășoară parcă de la sine, fără forțare, așa că e chiar indicat să nu forțați în această săptămână lucrurile, pentru că cumva parcă se aliniază singurele, da? Să vă relaxați un pic, da? Să nu încercați să controlați excesiv, e un moment de relax, ca să spunem așa, în care voi trebuie să aveți încredere în anumite sincronicități, chiar dacă nu le înțelegeți voi complet. E ca și cum ai spune, dom'le, lucrurile se întâmplă cu un scop, nu degeaba. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 3 până pe 9 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem o regină de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, avem un 5 de monede, o regină de cupe, zodii de apă, la fel ca și voi, aici avem zodia rac și surpriza săptămânii. Hai să le și clarificăm, să vedem ce avem aici. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Pești, regina de bâte. Clarificăm 5 de monede, te rog. Grijă la bani în această săptămână. Regina de cupe. Carul, te rog, clarificăm-l. Interesant. Clarificăm carul și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea profesională avem o regină de bâte. O regină de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Puteți avea voi poate ascendent pe zodie de foc, să aveți legătură în mod direct sau vorbim de o altă energie. De unde provine el? De la un 7 de cupe. Voi se pare că ați avut parte de niște propuneri, nu știu, de joburi, de proiecte, de colaborări. În această situație aș spune că eu aș vedea mai mult ca o trecere de la mai multe idei, la mai multe variante, de la mai multe propuneri
către ceva mult mai, care îți dă mult mai multă încredere. Cum am mai spus, voi ați fi putut avea multe opțiuni, multe idei, dar să nu știți exact cam pe care să le alegeți, în ce direcție să mergeți. Pot exista de asemenea și niște promisiuni aici sau posibilități care, nu știu, să sună destul de bine, dar bineînțeles nu toate sunt la fel de realizabile. Acum, această regină de bâte spune, știi, alege ce te reprezintă și ai curajul să mergi înainte. De ce? Pentru că regina de bâte aduce inițiativă, aduce încredere. Și aduce această putere de a te face remarcat. Așa că voi s-ar putea să vă asumați că ia o idee, o decizie, că începeți voi să ieșiți dintr-o perioadă în care tot ați ezitat, dar de asemenea ne poate vorbi și de o energie foarte puternică, o persoană activă, încrezătoare, care să vă ajute să vă găsiți direcția. Deci putem vorbi și de acest aspect, de cineva care efectiv parcă vă transmite așa. Sau voi vă recuperați dacă aveți legătură directă cu zodiile de foc. Acum, pe partea asta a banilor, nu știu dacă vouă vi s-a promis un ajutor financiar sau cu această regină de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Această regină de monede vorbește în general, de partea asta a banilor, de lucruri stabile, de siguranță materială. Poate că unii dintre voi, cei care aveți ascendent în zodii de pământ, cu predilecție, eu aș spune Taur, dar nu numai, poate să fie Fecioară sau Capricorn. Aș spune că voi ați avut o bună administrare a bănuților în ultima vreme, da? Ați încercat așa să gestionați într-un mod cât mai inteligent propriile resurse și pe partea de investiție ați fost destul de prudenți. Dar apare acest 5 de monede pe care eu îl văd ca o cheltuială total neașteptată în această situație. E ca și cum vă vine o factură neașteptată. Sau ceva aici oricum vă frustrează, nu vă dă pace. Și aveți senzația că dacă acceptați poate ajutor, sprijinul cuiva, mamă, și eu pe urmă ce fac? Că rămân mai sărac decât eram. Poate să fie și acest lucru. Dar în același timp, eu aș spune că, nu știu, voi cred că începeți să vă faceți griji vis-a-vis de siguranța voastră financiară. Pentru că sunt la poli opuși. Și cum acești 5 de monede pleacă de la această regină de monede, tocmai pentru că voi vreți să aveți grijă de bani, să vă păstrați stabilitatea cu greu poate obținută, începeți să deveniți foarte conștienți de lipsuri, da? Sau de anumite cheltuieli pe care voi trebuie să le acoperiți. Acum, aveți grijă cui acordați ajutor, că mai poate să fie și asta. Ori că oferiți prea mult, ajutați prea mult pe alții, vă ocupați poate prea mult de anumite nevoi sau, nu știu, puneți pe primul loc siguranța altora, iar apoi vă dați seama de fapt că bănișorii voștri sunt încep să se cam limiteze. Da? Nu, cum să spune, nu o văd neapărat ca pe o pierdere financiară, wow, dar e aici o energie în care voi vă puteți regăsi, așa cum le-am spus deja. E clar că e o perioadă în care vă simțiți mai strânși cu ușa, așa, sau pur și simplu sunteți voi mai îngrijorați.
E o preocupare. E o preocupare legată de bani, vis-a-vis de o cheltuială, vis-a-vis de faptul că poate vă gândiți prea mult la alții și la voi mai puțin și atunci vezi că scade bugetul. Dar să știți că soluția vine prin organizare, prin prudență și prin o administrare a ceea ce ai deja. Dar asta depinde de voi. Cum veți acționa. Pe partea relației avem o regină de cupe, aici sunteți voi și pusnicul, zodia Fecioară, nu știu dacă vă spune ceva. Care este ideea? Ați avut relația voastră, posibil să fi trecut printr-o perioadă în care cel puțin voi sau unul dintre voi ați analizat foarte bine cuplul vostru, ați încercat să vă înțelegeți partenerul, partenera, da? Ați avut parte chiar și de niște discuții destul de profunde sau pur și simplu ați gândit destul de atent înainte de a lua o decizie majoră. Văd aici și o însingurare, să-i spunem așa. A fost o anumită distanțare în relația voastră și nu neapărat distanțare, putea să fie și distanțare geografică, dar să zicem așa, a fost și un soi de lipsă de comunicare, o distanțare care pe voi v-a ajutat, sau pe unul dintre voi cel puțin v-a ajutat să vedeți poate relația un pic diferit sau să obțineți niște răspunsuri. Pe de altă parte mai putem vorbi și de faptul că la fel unul dintre voi ați putut evita anumite discuții importante creând, fără să vă dați seama, la această distanțare, creând această distanțare de lipsă de comunicare între voi. Toate astea duc la regina de cupe. Asta v-a adus o maturizare, aș spune, din punct de vedere al relației. Momentul ăsta de însingurare, nu neapărat însingurare, cât momentul ăsta de distanțare pe voi, se pare că în această săptămână o să vă ajute să aveți totuși o discuție mult mai calmă. Mult mai calmă și aici chiar dacă avem totuși această regină de cupe, eu totuși o văd cu două tăișuri. De ce? Dacă distanțarea nu a fost pe o perioadă foarte lungă de timp și că dacă într-adevăr există dorința, domne, hai să vedem cum facem cu relația asta noastră. Dar dacă distanțarea durează de ceva vreme, atunci chiar și această regină de cupe îmi vorbește de ideea asta de, cum să spun eu, o pierdere de echilibru, să spunem așa. Dar hai să nu vedem decât, poate să fie și acest lucru, dar mergem pe partea pozitivă și eu aș spune că în sfârșit începeți să vă deschideți, începeți să vă apropiați, dar după această perioadă de retragere, de nevoie de spațiu, unul dintre voi clar a avut nevoie să se retragă puțin, să-și înțeleagă emoțiile, să caute răspunsuri sau să-și dea seama exact cam ce își dorește cu adevărat de la această relație. Și regina, desigur, la rândul ei, ca și cum ai zice, gata, am stat o perioadă, am gândit, mi-am dat seama ce emoții am, ce simt și, nu știu, poate să ne vorbească și de, e ca un mesaj de deschidere, de mai multă înțelegere, dar și de mai multă afecțiune. Că e din partea voastră, că e din partea partenerilor voștri, aici rămâne la latitudinea voastră să apreciați. Am simțit nevoia să desfac surpriza, chiar dacă n-am citit pentru cei singuri.
Dragilor, haideți să discutăm și despre cei singuri, pentru că aici sunt niște lucruri care se pot surpriza, clar, este legată de oricare aspect al vieții. La cei singuri avem carul, zodia Rac. De unde provine el? De la un 3 de bâte, dorința de a ieși din zona de confort. Voi așteptați posibil un răspuns, cei singurei, poate chiar pe plan sentimental, și ori vis-a-vis de o călătorie, ori vis-a-vis de o decizie foarte hotărâtă. Carul în această situație vorbește de faptul că voi căutați o persoană care să împărtășească ambițiile voastre, care să fie la fel de determinată, să există șansa să aveți o întâlnire în această săptămână cu cineva foarte hotărât, destul de responsabil și voi vreți face o acțiune la propriu. Vreți să cunoașteți această energie, această persoană. Adică nu mai e loc. Nu mai e loc de... Sunteți hotărâți să o faceți. Și șansa asta se preconizează de ceva vreme cu 3-ul de bâte. E ceva nou, nu știu, e ceva care vă inspiră așa o perspectivă nouă. Vă dă un entuziasm. Nu știu dacă ați cunoscut această energie la vreun eveniment social sau, nu știu, într-un proiect în comun. Așa că chiar puteți avea o întâlnire. Acum, revenim la surpriza săptămânii. Avem un 8 de spade. De unde vine el? De la un 4 de bâte, ceva ce era stabil, cumva a ajuns la finalul său natural. Am putea vorbi. Sau și asta vouă vă dă o energie nu tocmai plăcută, dar, cum să spun eu, începeți să vă gândiți la lucruri care e posibil în realitate să nu fie chiar așa cum le vizualizați voi, cum le gândiți voi. Ce este interesant, că aici avem totuși două cărți destul de pozitive, chiar foarte pozitive, totuși ajungem la un 8 de spade. E un blocaj mental aici, ceva vă va bloca gândurile, pentru că totuși 4 de bâte vorbește de un mediu stabil, de o reușită, de o întâlnire, de o celebrare, de un sentiment de siguranță și lumea desigur adaugă, cum am mai spus, încheierea unui ciclu, atingerea unui obiectiv, ajungi la un punct important și ce să vezi, din toate astea apare acest 8 de spade, pe care eu văd ca pe o situație în care voi ajungeți, culmea, într-un moment bun sau la finalul unei etape perfect normale. Dar tocmai atunci, parcă ori nu știi ce urmează, este ca și cum ai zice, am ajuns aici, am obținut ceva sau am încheiat un capitol și acum ce fac? Da? E o lipsă de direcție. E un blocaj. De ce? Pentru că îți faci prea multe gânduri posibil și nu tocmai gânduri bune. E ca și cum ai zice, doamne, nu mai știu să mă bucur de ceva care de fapt e bun pentru mine. Și vedem după această energie. Deci lucrurile parcă merg fluent, atât de fluent că nici ție nu-ți vine să crezi. Și de fapt asta este surpriza. Da? Poate cumva voi veți simți că trebuie să rămâneți într-un anumit rol, pentru că lucrurile au mers atât de fluent în care efectiv nu realizezi, stai mă, că de fapt s-a rezolvat. Deci s-a rezolvat, nu mai trebuie să fiu agitat. Pentru că nu are, de obicei, 8-ul de spade, să știți că nu este cartea, energia care ne vorbește de situațiile alea în care ne facem 50.000 de scenarii și care ele n-au nicio treabă cu realitatea din teren. Haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi.
dragilor din pești, săptămâna 3-9 august. Ia să vedem. Ia uite, 3 avem. Avem familie, Cupidon și acceptare. Ce ne spune? Această situație are de văzut cu vreo experiență emoțională relaționată cu un membru din familia ta. Noi putem să te ajutăm să-l înțelegi, să-l soluționezi, așa că imaginează-ți o lumină de culoare albastră care te înconjoară, atât pe voi cât și pe cei implicați. După aceea gândește-te la îngeri și primește prezența lor. Fii atent la senzațiile care vin și pe care ți le aduce această situație și încearcă să simți pace. Este de fapt un îndemn cred că de împăcare, dacă nu, ceva legat de un membru din familia asta este clar. Și de o iertare. Asta intuitiv o spun. Avem un mesaj, Cupidon, primește o ploaie de iubire direct în inimă și în minte pentru a-ți trezi iubirea pentru viață și responsabilitatea de a te trezi a venit din dorința, din decizia ta hotărâtă de a accepta și a te bucura de o relație sentimentală. Permite-ți să-ți permiți ție însăți să te bucuri de iubire în forma ei spontană și în toată splendoarea ei. Aici e ca și cum ai zice, dacă în momentul ăsta simți să faci un lucru care nu rănește, mare atenție, nici pe alții și nici pe tine și îl faci din iubire, de ce să nu o faci? Ultimul mesaj, acceptare. Uită-te la tine și la ceilalți cu ochii îngerilor. Ce înseamnă asta? Cu iubire necondiționată și cu acceptare. În acest mod vei inspira și îi vei anima pe toți cei care se află în jurul tău, ca și ei să își depășească, să ajungă la acel maxim potențial. De fapt, așa, per total, mesajul acesta ne vorbește în primul și în primul rând de familie, de iubire, de acceptare, de ideea asta că nu suntem toți perfecți și mai ales dacă ați avut ceva divergențe, probleme, situații în familia voastră și, cum să spun eu, aveți, așa cum bine vedem, lucrurile vor începe așa să fie un pic mai fluide și îți dai seama că totuși, dacă într-adevăr există iubire necondiționată, nu știu de ce mă duce cu gândul la copii, îi puteți ghida cu iubire, îi puteți ghida cu înțelegere și puteți poate și accepta că nu toți suntem la fel și așa cum pe noi ne acceptă Dumnezeu, divinitatea, așa cum suntem, cu bune și cu rele, și noi la un moment dat va trebui să acceptăm, desigur, aș adăuga eu, în anumite limite rezonabile, în limite sănătoase, dar să nu uităm că iubirea până la urmă este cea mai puternică unealtă pe care o putem avea de-a lungul vieții. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați desigur ca pacea, credința, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.